Când am venit, credeam că am confundat școala. Tu vorbești serios? Da. Adică cum? Nu știam că asta e școala asta. Am crezut că am confundat. Da, e foarte faină și e renovată, e foarte interesantă. Am găsit o școală nouă și e foarte, mă simt așa pentru o corporație, da, de 10 ori mai fain. Este incredibil. De ce? Nu așteptam că se schimbă așa în 2 luni. Știai ceva de schimbare? Știam, dar n-am crezut că e chiar așa de fain. E cumva de la culori și cum e designul nou, e mult mai frumos. Era fain și înainte. Da. Și cum ai și mai fain. Și eu. Îți place? Da. Acum se pare un pic mai fain școala. Well, good morning, sau cum se spune aici, bună dimineața. Nu, serios, adică jumătate din lumea care a trecut pe lângă mine în această dimineață vorbeau în limba engleză. Sunt într-o școală. Vorbesc serios. Nu e lobby-ul vreunui hotel de lux de undeva, nu e niciun atelier de decorațiuni interioare, deși am o legătură pentru voi cu asta. Sunt la TC, Transylvania College. Sunt în Cluj la o școală. A început școala, au venit copiii la școală și pe net a început să wow, ne-ați văzut școala, ne-ați văzut școala, ne-ați văzut școala. Eu având prieteni și având relații și cunoscând, zic, bă, ca să văd care-i treaba cu școala. 60 de zile lucrătoare, o mână de oameni de la școală și de la Morfoza, atelierul de creație care s-a ocupat de tot proiectul, au transformat școala complet. 4.000 de metri pătrați complet. Mai multe detalii, eu sper să găsim oamenii care știu și mai multe decât știu eu. Ideea e că au făcut o școală care s-a transformat într-un mare wow pentru copiii care văzuseră multe la viața lor. Și am venit și eu să văd, adică cum wow, adică care-i treaba cu wow. Bună dimineața, good morning. Bună dimineața, good morning, good morning, bună dimineața, good morning. Așa se intră aici în școală. Bună dimineața, good morning, good morning, bună dimineața, așa intră. Amenajarea mi s-a părut foarte frumoasă, adică culorile mi se par calme spre deosebire de roșu și alte culori mai stridente, care de regulă te fac mai uneasy sau mai agitat. Good morning, come in, please. Și mi se pare mai bine organizată, adică e mult mai mult spațiu liber. Nu știu, îmi place foarte mult, adică e un design foarte frumos și îmi place foarte mult verde. Și da, așa cum a zis și el, e foarte deschis și, nu știu, atmosfera e mult mai frumoasă. N-am mai făcut asta de când eram mic. Pac, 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 pac. Bună dimineața! Dimineața. Ce faci? Bine. Cum ești? Bine. Așa arată noua școală. Și ce au zis? Da, Au așa zis arată. că da. Și tu ce ai zis? Oh, wow! Wow, arată foarte frumos. Îți place să vorbești în engleză și să înveți? And do you speak English? Yeah. Oh, you speak English really good. Yeah. You like it? Yeah, I like it. La intrarea în școală, coridorul de mai devreme unde am vorbit cu copiii, e cuvântul kindness, bunătate. Ce v-a plăcut cel mai mult? Ce vă place cel mai mult la... Putem lucra pe iPad-ul. Cum? Putem lucra pe iPad-ul. Puteți lucra pe iPad-ul? Ok, nice. Ce-ți place cel mai mult? Băile. Băile. Am tot auzit că aveți niște băi foarte frumoase. Mă duc să le văd. Pot să mă duc să le văd, să le filmez? Dacă tot auziți copiii că le plac băile, hai să vedem ce băi au de nu... Stai, mă uit să văd dacă e scris pe ușă. Vă ziceam și mai devreme, primul lucru pe care îl fac copiii când intră în școală, sigur că fug pe scări în sus la clasă dacă au întârziat, dacă și-au uitat crăvățica, vin la recepție, dar e mesajul ăsta foarte fain și puternic. Apropo de kindness, că am văzut și kindness scris. Have a voice, adică, domnule, să ai o voce, să fii o voce, să-ți o folosești, ca mine, make a difference. Fii tu un pic, fă diferența între lucruri. Că, fă o diferență, make a difference, fă lucrurile să fie mai altfel, mai diferite. Și discover your spark, să-ți descoperi ce ai tu acolo în tine de-ți place și care contează și care te duce mai departe. Când vezi în fiecare zi mesajul ăsta, când intri în școală, ca tânăr, ca elev, ca și copil,
Bă, într-o zi, stai și zici, mă, așa e. I have a voice, am o voce, pot să fac o diferență în lumea asta și mi-am descoperit sparkul, scânteia. Și mă apuc să mișc lumea din loc. Hai! Everything you've ever wanted is on the other side of. Tot ce ți-ai dorit vreodată este pe partea cealaltă a, am să văd a cui, a ce? Of fear, pe partea alaltă a fricii. Don't let it overpower your mind. Nu lăsa frica să scucerească mintea. Și astea sunt mesaje de luptători, de război, niște... Bună ziua, hello! Au 2 profesori la clasă. Unul predă și au un asistent printre copii. Când vin în vizită tot felul de inspectori de aia și am miniștri ceva și se plimbă pe la clase. Așa sunt eu acum. It's okay to not be okay. It's okay to ask for help. It's okay to take a break. It's okay not know what's next. And it's okay to say no. Eu mi le pictez acasă. Că e ok câteodată să nu fii ok. E ok să zici, bă, nu e ok. Câteodată e ok să zici, tu cum facem asta că eu nu știu? E ok. Toți am trecut prin asta. Take a break. Acum înțeleg de ce le-au pus pernițele pentru take a break. E ok să nu știi ce se întâmplă mai departe. Asta e frumusețea vieții. Și it's ok to say no. Există cineva în spatele cortinei care are curajul nebunesc să zică hai să facem chestia asta. Și își mai găsește vreo 2, 3, 4 curajoși de ăștia nebuni, pentru că trebuie să fii foarte curajos să zici hai să încercăm. Cât avem 2 luni? Hai să încercăm. Ce zice Miss Oana, nu știu dacă m-am apucat să vă zic mai devreme, proiectul s-a făcut în 60 de zile lucrătoare. Corect. E cum sunt emisiunile în America cu turnover. E casa Flipping Houses, turnover. Exact așa m-am simțit eu personal în prima zi când am venit, pentru că n-am văzut școala de 2 luni, n-am intrat în timp ce se făceau lucrările și exact așa m-am simțit când am intrat în școală, exact ca în show-urile alea, da, cu redecorare într-un timp foarte scurt. Am intrat și așa umblam pe coridoare și prin clase. Wow, uite-te la eu, ce fain e acum, wow! Deci am fost wow de la început până la sfârșit. Exact și voi și copiii. Și copiii la fel. Elevii au fost întrebați, da, asta a fost trimis un survey, da, în care au fost întrebați cum ți-ar plăcea să fie școala ideală, da? Și ei au avut libertatea să scrie mi-ar plăcea să fie așa, mi-ar plăcea să am asta, mi-ar plăcea să pot să fac asta și bazat pe răspunsurile de la survey, da? Părinții au fost întrebați, teacherii au fost întrebați. Nu, un pic. Da. V-ați întrebat copiii și ați ținut cont de răspunsurile lor? Da. Am întrebat copiii, profesori, elevi, copiii fiind principalii factori de consultare și bazat pe ce au zis ei că le-ar plăcea și i-ar ajuta să învețe și i-ar ajuta să participe și să se simtă util, să se simtă ca și cum sunt ascultați, s-au făcut aceste chestii. Da. Nimic nu era încă clar să zici, uite, am detaliile alea puse la punct, hai să începem. În condițiile în care detaliile financiare nici măcar nu erau încă puse la punct, cineva a zis, ok, hai să vedem ce putem face. Că e una dintre cele mai faine chestii posibile. Atâta încredere avem, și are Ruxandra, și avem și eu personal, avem în Morfoza. În același timp ne-am consultat, am avut câteva ședințe care ne-am consultat, ne-au arătat ce au așa la nivel de plan, de câteva videouri. Ne-a plăcut ce am văzut și în același timp le-am acordat încrederea, hai să vedem. Cred că o să face ceva fain și a ieșit ceva fain. Asta a ieșit. Pentru că nu mi-a venit să cred ce am văzut când am văzut mesele astea, scaunele cu rotile. Ok. Vă puteți plimba așa prin toată clasa? Oh, wow. Și touchscreen? Touchscreen, că poți pur și simplu l-ai pornit. L-am pornit? L-ați pornit. Scuze, nu-i nimic. Dacă apeși jos acolo pe săgeata aia, și dacă apeși aici și mergi aici, poți să desenezi. Uite. Mie mi-a plăcut jos la recepție, cum ați făcut cu toate culorile alea vii. Le-am văzut și mie mi-a plăcut foarte mult. Îmi plac dulapurile. Îți plac dulapurile? Și baia. Am fost, să știi că și noi am fost la baie. Baia este incredibilă. Eu am crezut că-s la ceva hotel de lux. Și tu ai zis școala are nevoie de o schimbare. Da. Ok. Și te-ai pornit la drum, ai luat-o pe Diana, parteneră de la Morfoza, și ai zis, let's do this. Ok. Cum au fost cele 60 de zile în care veneai în fiecare zi aici să vezi evoluția? În primul rând, n-am venit nicio zi, că i-am făcut o promisiune fiicei mele că de când se demolează până în prima zi de școală nu intru.
n-ai intrat în școală 60 de zile? Da. Vorbești serios? Vorbesc foarte serios. Și cum stăteai Că m-am acasă? mâncat. Cum stăteai acasă? Îți dai seama, exact așa, ca și știi în filmele alea cu vise la cheie, Da. în care știi că ți se întâmplă ceva, dar nu știi ce ți se întâmplă și ai vrea să controlezi, că nu, Ok. îți director, adică Ok. despre ce vorbim. Normal. Și n-am intrat, pur și simplu, 60 de zile. 60 de zile. În Câți prima- oameni au lucrat la proiect? Sute. Sute. Clar. Sute. Deci veneau în fiecare zi aici oameni care lucrau și tu stăteai acasă și te gândeai orice. N-am ales culorile, n-am ales materialele, n-am ales... N-ai nu ales le-am nimic. Ales. Nu. Ce e în spatele nostru? E Alexandra? biroul nostru. Deci e sala profesorală? Nu, e biroul echipei de leadership a școlii. Biroul echipei de leadership. Adică directorii școlii. Ok. Sunteți mai mulți? Da. Ok. 12. E ca și în consiliile de administrație de la companie. Exact. Luați deciziile Aia. împreună. Și uite că toată lumea ne vede munca în fiecare zi, nu? Și asta Ok, e da. la copii, nu? A trebuit să Contează vadă cum se foarte lucrează. transparență. Exact. Și cum lucrează adulții, că unde văd copiii cum lucrează adulții? Că au fost foarte mulți și prieteni și apropiați și familie de-ai noștri dragi care ne-au zis că e imposibil. Ai auzit asta? Da, like Ai auzit-o? every day, în fiecare zi. În Hai. fiecare zi. Nu-i posibil, nu o să terminați la timp, cum adică nu intri, cum adică se construiește ceva fără să fii tu acolo. Toate astea le-am auzit, toate fricile celorlalți. Da. Cum a fost când ai intrat, Ana? Foarte neobișnuit. Ce colțul ăsta? Că îmi place foarte mult. E un colț în care ai liniște, te relaxezi și poți să ai discuții foarte frumoase cu partenerii care sunt în alte țări. Hide and read, ascunde-te și citește. Bă, ce îndemn fain. Hide and read. Sau hide and do work on your laptop sau ceva. La ea, Iată ca o școală din Japonia. Arată ca o școală din Japonia. Oh, wow! Era foarte interesant, arăta ca o școală foarte diferită de școala. Și a fost aceeași școală pentru 5 ani și acum că s-a renovat, pentru mine e mult mai bună școala asta, pentru ăsta de aici. Îmi place că avem chestiile aia care țin geaca, cu un model foarte frumos, cu niște oameni care urcă pe perete. Ce interesant, abia aștept să le Avem văd. scaune noi, care nu sunt așa fixe, care te poți mișca ca și scaunele de gaming și de astea. Ok, contează să fie ca și scaunele de gaming. Mi-a plăcut că e foarte renovat și e mai fain ca anul trecut. Adică au culoarea aia de galben și Și griul ăla. Serios? Și e Merg bine? plăcut, da. Ok. Și avem table interactive. Am ales faină. Clasele puțin mai mari și mai spațioase și îmi plac foarte tare băile. Deci de aici îți iei apă caldă, apă rece, apă la temperatura camerei, apă sifonată minerală, vii cu sticla și... Știți când eram mici și ne luam cafteală dacă scriam pe pereți. Aici te încurajează să scrii pe pereți. Nu știu, a fost un pic cam ciudat, adică am văzut totul schimbat și nu mai știam ce etaje care. Serios? Da, deci e un pic cam confusing așa. Noi așteptăm să avem voie să pictăm pe pereți, că suntem în design team și vrem să pictăm pe pereți mai multe. Sunteți în design team? M-au primit cu brațele deschise și școala și copiii și profesorii, totul e atât de drăguț, totul e atât de cald și eu chiar nu am ajuns să cunosc școala, doar am ajuns să o văd. Acum că o cunosc, tot e o surpriză, pentru că chiar și dacă ești nou în școală, este fascinantă. E o diferență foarte mare. Când am venit prima dată, nici nu aveam atâtea clădiri, nu erau atâtea facilități. Acum 12 ani îmi dau seama. Deci tu ai crescut cu școala și școala cu tine. Da, e o experiență foarte frumoasă, pot să spun, să văd cum am evoluat și eu și școala. Am avut tot mai multe experiențe pe partea și extracurriculară și academică, dar cred că și clădirea
cumva ne dă alt vibe acum. Adică totul când am intrat mi se părea așa de modern, atât de deschis, light. Și înainte, era frumos și înainte, adică era ceva diferit de alte școli. Dar acum parcă e chiar, nu știu, un spațiu în care putem să ne desfășurăm așa liber, cumva. Senzația asta mi-o dă noua clădire. Da. Am văzut-o foarte schimbată și am fost foarte pierdută când am venit la școală. Mă puțin, am mai urcat un etaj, am ajuns la cei mai mari decât cei pe care ați spun acum. Deci mergem să vedem niște băieți care sunt mai tough, așa, sunt mai adolescenți ca în filmele americane. Niște tricouri albe cu cravată, voi ați scăpat de cravată? Care avem sport, avem 2 zile pe săptămână sport. 2 zile pe săptămână sport? Azi și mâine. Ok. De cât timp? Și tu? You're just fashionable? Da? Sub uniforma? Da, au fost mai multe mici, dar anul ăsta a fost cea mai mare schimbare. Și ca program, structură de școală și cum arată așa, gen fizic, cum arată școala. La început n-am recunoscut-o. Serios? Urcați pe coridoare și erați... Ce e cu școala asta? Oh, wow. V-a plăcut? Am greșit-o. Ok, e ceva ce nu v-a plăcut? Pe toată lumea am întrebat ce le-a plăcut. Zi-mi o chestie care nu vă place la școala asta. Nu știu, programul ăsta parcă e un pic mai greu, că ai 3 ore până la masă și ți se face foame 3 ore, așa, da.